Fenomenului se observă cel mai bine de la înălțime. Depresiunea Brașovului, de pildă, era astăzi inițiată. Priveliște ireală. Acolo jos în vale, undeva, este Brașovul cufundat în ceață de 2 zile. Aici, sus la altitudine însă, atmosfera se schimbă. Un cer atât de senin pe culmi e mai cald cu 5 grade decât în vale. Jos era ceață, vreme friguroasă, nu se vedeau la 30 de metri în fața mașinii. Aici lucrurile stau cu totul și cu totul altfel. Pe măsură ce coborâm spre sud, intră Movița pe șosele s-a circulat extrem de greu. Ceața îi face pe șofer să meargă cu cel mult 40-50 de km la oră și asta în afara localității. Codul galben de ceață a cuprins județele Argeș, Dâmbovița, Prahova, Ilfov, Ialomița, Călăraș, dar mulți șoferi au primit drum fără nimic. Că nu le-am aprins pe Se circulă destul de mult pe drumul european 85 între București și zona Moldovei din cauza ceții vizibilitatea și există riscul producerii unor accidente. Câteva sfaturi elementare ne pot salva viața dacă suntem la volan. Să reducem viteza și să ne facem cât mai bine văzuți. Să avem luminile de ceață aprinse, să circulăm nici prea spre centrul